Dacă s-a dezbrăcat și a lăsat haine pe acolo. A insistat. Aia fără alcool e. Fără alcool. Dacă te-a scandal, nu știu mie de n-ai văzut. Mai mult de la nimic. Bergului. Și dau bergului, nu știu că le mechii eu un om rău și nu te-a fost în bergului. Doar ține de și vezi tot salve. Dați una fără alcool. Mai să ne scăm, nu înțelege, nu poate de la dească de la 2 să mai bun, am un autor. Deci mai bun, băi. De ce? Să mai și la dească, mai bun să mă Și una fără alcool să dați. Ne zice că mai pune scăm, Asta e normal. E normal asta. 41 de ani. Ce faci? Deci acum n-au mută și mai de la tine. Oricine a venit. Eu beau bere fără alcool. Eu nu mai pune scăm. Auzi, dar eu aveam un înțelegere bună despre tine. Păi și călătorile astea ce? Am să-i lău. Ia un. Și nu mă, asta. Deci mai aia. Nu mai până aveam că l-am înalt. Nu mai veni, că l-a venit să vedem. Deci ai 100 de mii, ai 124. Călătorile astea. Păi n-am mers pe știna. Am dat-vă la cine? Să vă apucă să-mi primiți așa. Am dat-vă la cine? Chide-mă ușa.